Sara! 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 Bravo! Hai, Fram! Hai! Hai, puiul! Bravo, băietul! Bravo! Ce face băietul? Ce face băietul? Bravo, băietul! Bravo! Bravo, Golan! Bravo, bravo! Dă lăbuța! Hai! Hai, dă lăbuța! Hai, dă lăbuța! Bravo! Bravo! Copil cu minte! Copil cu minte! Copil cu minte, Fram! Fram, copil cu minte! Bravo, puiul! Bravo! Hai! Hai, linge! Hai! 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 Bravo! Fram! Sara! Aici! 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 Bravo! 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 Hai, Sara! Bravo, fetița! Bravo! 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 Bravo, căței! Bravo! Hai! Hai! Bravo, Sara! Aici! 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 Bravo, fata! Bravo! Hai la mine! Hai! Aici! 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 Bravo, iubita! Hai de lăbuță! Hai de lăbuță! Hai de lăbuță! Hai de lăbuță! Bravo, iubita! Bravo! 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 Hai! Hai! Hai, Fram! Hai și tu, băi! Hai! Hai! Hai, puiu! Hai! Hai! Bravo! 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 Fram! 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 Aici! Aici! Hai, ursulică! Hai, ursulică! Hai, ursulică! Bravo, băiatul! Bravo! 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 Hai de lăbuță! Hai de lăbuța! De lăbuța! De lăbuță! Bravo! Bravo, băietul! Bravo! Copil cu minte! Bravo! Așa! Așa! Bravo! Aici! Aici! Vai! Papă copacul, Sara! Ia uitați cum papă copacul! Hai. Bravo, iubita! Hai! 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 Bravo, iubita! Aici! Bravo! Bravo, fata! Bravo! Fram! Fram! Unde pleci, Golani? Aici! Fram ne-a părăsit, pleacă acasă. Pleacă acasă, puturosul. Uite, și Sara îl urmează. Hai, Fram, hai! A, s-a răzgândit. Hai, băietul, hai! Bravo, bravo, bravo! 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 Hai, Fram! Bravo, băietul! Hai aici, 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 aici! Bravo! Bravo! Cum să ne abandonezi el? Hai! Bravo! Aici, căței! Bravo! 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 Bravo, Fram! Bravo, Sara! Bravo, Golan! Au venit Fram! Aici! Bravo! Ia să vedem, uite că Fram are pe urechiușă niște puncte negre. I-a apărut punctele negre. Și facem o poză. Să-l filmăm. Uitați pe urechiușă ce are el. Are negru. Are negru pe urechiușă. Bravo! Bravo! Bravo, băietul! Bravo! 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 Bravo, Golan! Bravo! Bravo, Sara! Bravo! Bravo, aici! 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 Noi suntem murdari, că afară se dezgheață! Bravo, căței! Bravo! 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 Aici! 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 Bravo! Bravo, Golani! Bravo, iubiță! Bravo, mamă! Bravo! Bravo! Așa, urcă-te pe Fram! Urcă-te pe Fram! Urcă-te pe Fram! Urcă-te pe el! Urcă-te pe Golan! Pe Golan, pe Golan! Bravo! Bravo, Fram! Bravo!
Bravo, cuțel. Bravo. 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 Bravo, bravo, bravo. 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 Sara. Bravo, cuțel. Bravo. Hai, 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 hai. Hai, hai. Hai. Hai, Fram. Hai, Fram. Aici. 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 Bravo.